Bună ziua și bine ați venit la partea a doua din Happy Wheels episod bonus. În partea întâi s-a jucat el, în partea a doua o să mă joc și eu. Pentru că e foarte, foarte tare. Urmează pe ăsta. Și ăsta e nașpa. Da, cum ziceam. E nașpa. Sunt nașpa de genul ăsta. Nu am supraviețuit, cred. Nici ăsta e, și ăsta e nașpa. Oh, thank you very much. Wow, senzațional. Vreau să mai joc o dată. Oh. E nașpa, nu faci nimica deosebit. Bă, termină cu ăla. Da, mă rog. Ia uite ce tare e ăsta. Îți... Care U? De la Win. E, dead. Du-te la dead. Da, dar nu mor. Și dacă ai E, păi nu fac și E. de ce? Ba da. Fac și E. Esc cu R. Da, chiar vreau să mă mai joc o dată. Ăsta e foarte tare, unul dintre cele mai tari. Da, o să îmi schimb puțin poziția până mi-apar primele bile. Vrei să-l joci? Nothing. Nimic. Bă. Dai. Mamă, ce noroc am, bă! Și acum am pică la I. Dar nu mai jos, dai. Oh, bun. Da, tot la I. Da, da, I, nu. Win. A, trebuie să fac... Trebuie să faci W, I și N. Bine, mă! Mai trebuie un W și câștig. Dar nu mai e bine. Ba da, o să-mi apară iar. Sigur mi-apar iar. Așteaptă mult și bine. Nu știu mult și bine. Da. Esc. Am văzut aici. Ai văzut. Da, sigur, ai văzut. Bravo, foarte tare. Îi dădeam. Nicolas, pe ăsta îl cheamă Nicolas. Uite. Nicolas. Poate chiar Nicolas. Tricolas. Nicolas o să este camuflat. Bun. Aoleu. Rezist. Picior. Și la picior. Nu. Bun. Picior tău cred că va reuși. Yeah, am reușit. Hai, da piciorul mai încolo. Bravo. Bol.
duc și eu. Yeah. Uite piciorul tău cum stă. Dar și eu stau. Ce expert e piciorul tău. Oh. Ce? De ce n-am câștigat? E, mă rog. Ai murit. Am murit. Oh, piciorul tău. Asta e, a fost foarte tare oricum și ăsta. De-aia mă joc eu Happy Wheels pentru că are unele foarte tare. Asta e grea. Ei, grea. Nu-i grea, mă, eu pot. Ai pierdut. Trebuie să nu fac niciun pas. Vreau să încerc. Bă, Dar e imposibil. Uite, vezi? Ia uite. Oh. Bă. stai puțin, nu faci nimica, că vreau să văd unde ajunge vila. De meniu. Sau de? Vreau să văd unde ajunge viluța aia. Nu știu, dar... În spate. A, Ideea care că trezești. Good noob. Justin Bieber. ok. Acum e rândul meu. Dai. Stai, mă, nu. Nu, dai pe jos. Justin Bieber, nu, ok. Good! Haide, fă și tu. Unde este mai mult decât good. N-ai voie decât o dată. Corect. Bă, ți iese mai mult decât good. Nice, great. Și aproape de nu știu ce. Ești vază. Aproape 8 minute. N-am făcut încă 8 minute. Bă, hai să vedem ce trebuie să faci. Ai, ideea care îmi place. Ce trebuie să faci? Trebuie să dai resart. Trebuie să dai resart iar. Nu știu ce trebuie să faci. Scrie rate 5 restart și mie vrea să o pupi undeva. E nașpa. Uite, astea sunt șmechere. Nu, trebuie să ai Z. Nu, să omor singură. Uite, Ia mă, fă tu. Z. Știi că sunt de alea? Ah, Ah, da. Da, nu mă pricep la astea. bun. Asta este de alea. Nu s-a întâmplat nimic. Mi-a spart capul degeaba. Bă, hai mă, termin odată. Gata. Gata. Bun, cam asta a fost. Like, share și subscribe dacă v-a plăcut sau măcar una din ele. Pentru niște amuzament sau pentru că am nevoie. Ia să vedem, mai sunt viu. Nu, sunt mort. Da. Cam asta a fost. La revedere.